Odată cu încheierea marii crize mondiale, care a lăsat fără locuri de muncă 15 milioane de oameni, industria a început să renască și odată cu aceasta și industria de automobile grav afectată în această perioadă. Astfel, în Statele Unite, Dodge avea să ofere modelul Dodge Doo, un autoturism construit în mai multe formate de caroserie, pornind de la clasicul sedan și mergând spre formulele mai deosebite, ca și cabriolet deschis și cupe pentru aceia care căutau ceva cu o atitudine mai sportivă. Așadar, chiar dacă era doar 1935, Dodge oferea deja cumpărătorului o gamă completă de automobile, la fel cum se întâmplă și acum cu industria de specialitate în zilele noastre. Norocul face ca un astfel de automobil rar să ajungă și în România și am profitat de retroparada primăverii din anul 2025 și am filmat pentru voi acest vehicul foarte rar și foarte bine restaurat. Deși arată așa de frumos, trebuie să menționez că autoturismul are deja 10 ani de când a fost refăcut, însă acest lucru nu se poate observa, acest automobil fiind păstrat cu o grijă deosebită. De altfel, ar fi fost și normal știind că acest model în particular a fost fabricat în doar 193 de exemplare. Totuși, deși pare un automobil de salon, mașina este într-o perfectă stare de funcționare și este capabilă să facă imediat orice drum și oriunde ca orice alt automobil folosit zi de zi. Dar ce oferea un automobil din punct de vedere tehnic în acei ani? Sincer, oferta era una interesantă. Mașina având un motor ce depășea cu puțin 3500 de centimetri cubi și nu oricum, ci având un motor cu 6 cilindri în linie, o formulă obișnuită peste ocean, însă superioară și astăzi motorizărilor europene, ce se bazează în mare măsură pe motorul cu 4 cilindri în linie. Acesta avea simplu o alimentare cu carburator și 2 supape pentru fiecare cilindru. Totuși, deși avea la dispoziție o cilindreie importantă, acest motor era unul relaxat și producea doar 87 de cai putere la 3600 rotații pe minut. Făcând astfel un calcul rapid, observăm că puterea litrică este una foarte mică, în jur de doar 25 de cai putere pe litru, însă acest lucru oferea acestui motor o robustețe deosebită. Totuși, nu trebuie să uităm că ne aflăm în 1935 și tehnologia de atunci era cu mult mai la început decât în timpurile noastre. Totuși, pentru 1935 aproape 90 de cai putere este o valoare foarte importantă și acest automobil încă poate să susțină viteze de autostradă, ceea ce este impresionant și uimitor deopotrivă. Specific de asemenea, acelor vremuri, automobilul are o cutie de viteze cu doar 3 rapoarte de transmisie, sincronizate, un lucru ce ușura foarte mult condusul în acei ani. Tot specific acelor vremuri, automobilul are o suspensie cu arcuri cu foi, iar sistemul de frânare, deși hidraulic, se folosește de tamburi pentru toate roțile, asta fără să însemne că nu avea o eficiență suficientă. De altfel, tamburul încă se utilizează pe scară largă și astăzi pe o mulțime de automobile moderne. Motorul avea răcire pe lichid și se aude că ar fi beneficiat chiar și de clapete de șoc automată. Interiorul este simplu și practic, având în față o canapea ce oferea la nevoie spațiu chiar și pentru 3 persoane. Volanul subțire are o dimensiune importantă, compensând astfel lipsa unui sistem de servodirecție. Mașina are chiar și un fel de sistem de climatizare rudimentar, putând să deschizi partea inferioară a parbrizului și să primești astfel un flux de aer proaspăt de afară atunci când este foarte cald. Deși, când o întâlnești, îți pare un automobil mare, asemănător cu crossoverele de astăzi, este de remarcat că se încadrează undeva la doar 1300 de kg greutate. Designul este unul specific anilor 30, rotund, cu aripi ce învelesc roțile, cu o capotă motor înaltă și cu faruri de dimensiuni notabile și, bineînțeles, plasate mult mai la interior decât linia caroseriei. Spațiul interior este unul generos, autoturismul având 4 portiere, 2 deschizându-se normal, cele din față și 2 invers, o modă specifică a celor timpuri. Roata de rezervă și o poartă la spate, iar barele decromate și roțile cu talon alb îi oferă o eleganță deosebită și, de ce nu, specifică pentru un automobil american. O astfel de frumusețe puteai să ți-o cumperi în acei ani cu aproape $1000, însă au fost alte vremuri și banii aveau altă valoare. Dar astăzi un automobil de această categorie și bine păstrat poate să ajungă și la 40.000 de euro. Oricum, privind la ea, nu pot să nu remarc stilul și eleganța ce o aveau aceste mașini în acei ani, frumusețe care parcă a dispărut sau, de ce nu, s-a transformat profund astăzi.
Oricum, indiferent că este nostalgie după niște vremuri pe care nici măcar nu le-am trăit, sau doar fascinație în fața unui automobil istoric, totuși Dodge DU, model 1935, rămâne un automobil superb și care a adus bucurie atât atunci când a fost folosit curent, cât și astăzi, când a rămas numai un exponat valoros.